Ceva foarte bun. Atențiune că a venit Miresica până la urmă. Avem care hoțul? Hoții. Hoții, care soții? Mai întâi să vedem hoții. Mai întâi hoții, stai să vină aici lângă generică. Deci așa. hoții toți aici. Hoții în față, primul pas în față, care vă simțiți, vă trageți pe spate. V-ați dat de gol voi deja. Să vedem care soții spune generică. A, și tu ești oața. Faci parte din ei? Da, rezolvă cazul generică de rău. Deci fii atent aici. Situația e gravă. Nu te supăra pe mine, dar s-ar putea să faci O striptease. trebuie să recunosc. Trebuie să recunosc. Mă vezi pe mine cu vreo sticlă? Mireasa e aici. Generică, cred că de la ea a plecat planul. Planul a fost a ei. A ei? Da. Bine. Bă, dar o sticlă va ajunge. Arată filmarea. O sticlă va ajunge. Dacă mai dăm mult din gură, arată filmarea. Bă, Ce se întâmplă? Pentru fratele lui generică. Pentru fratele lui Generică care a făcut parte din banda asta organizată. L-a trădat pe generică. deci fii atent, pedeapsa știi care ți, nu? Știi care, nu? Deci moștenirea. Nu. Am și eu un problem, mi s-a furat colegul. Da? Fii atent aici. Ajută, frate! Hai să facem, să terminăm. Hai să negociem o dată să putem să ne distrăm și noi. Așa. Deci, două sticle ați spus. De whisky, nu? Ludovic, tu ești capul, să mor eu. Tu stai acolo în spate ascuns. Ia vino aici față. Aici față. Un pas în față, hoții. El e cu făina și cu zahăr. Tu ai zis 30 de kg de făină, 20 de kg de zahăr, 100 de litri de motorină și ce ai mai spus? Benzina. Am spus mai taie. Am zis eu. Bun, mă, fratele. 100 Două de sticle. Uite acum. Am spus 2 sticle de whisky, vine și sticlele de whisky chiar acum. Bravo, bă! Uite aici. Două sticle. Să vină și Olga. Alo, Spania, să vină Olga. Să vină Tudorică, Tudi, Arabu. Tudi! Domnul Tudi, special. Normal, domnul Arabu, la orgă. Mai mult. Mai mult Tudi decât Arabu. Domnul Marius Frumosul. Și Marius frumos al nostru. Tudor Chelu. Ăsta, Victor Chelu. Victorii. Chelu. Nu. Gogea. Gogea. Și să faci o cântare, tu! Spune, Să fac o cântare! asta e pedeapsa lui frățiorul Generică, să facă el o cântare cap-coadă. Cap-coadă, să facă o cântare cu tot cu orchestra, cu tot cu formație pentru Generică. Aplauze toată lumea prezentă! Mulțumim să rămână! Hai! Deci,